direct din end cu nou loot, după cum vedeți. Hai da, dă-i. Da, numai astea eu le-am luat pentru că am stat o grămadă. Și Sunt, ni cred că le-a dat 16 încă bucăți acolo, fiecare are 16 bucăți. Da, Le împărțisem. Oh my god, corect. n-am apa. Asta n-am nevoie. Bun, Eu spărsesei te- toate cristalele? Nu. acest nume. Mai sunt câteva cristale. Picasem! Scuzați-ne că n-am filmat când Pentru că am ajuns. a durat extrem de mult. Deci, ca să facem itemele astea, să ajungem în end, cred, ca să căutăm portalul ăsta a durat 2 ore, vere. Deci, și nu puteam să filmăm atâta. Pentru că dura prea mult și am făcut off camera. Era prea plictisitor pentru Voi și pentru noi. Îți păsezi și un cristal? Ai, ești cu mine aici. Nu, că picasem. Ce să mai... Nu știu. Credeam că... Și de aici dăm perlă pe celălalt. Asta e ultimul cristal? Da. Dă-te după ăla. E ultimul... Nu, uite. Oare ajunge perla la tine? Sparge-le tu pe ultimele două. Că mă duc jos. Stai la dragon acolo. Mamă, știi ce nu luasem? Paturi. Dar las că-l batem așa, că avem chestia OP. Oare reușesc să-i dau mace? Mă întreb. Ai putea să-i dai mace. Stai că m-a luat un Sau eu aș Enderman. putea să-i dau mace. Stai eu să-i dau mace când se duce acolo. Să-i dau un mace în Când vine cap. aici îi dau direct mace. I-a dat... Și-a luat damage dragonul. Gata, hai jos. Că toate cristalele sparte. Stai, bă. Nu lasă-mă că vreau să-i dau mace. Vreau să-i dau mace când se pune acolo. Vere. Hai mă, vină jos. Nu, bă, lasă-l să se pună acolo, că vreau să dau cu o găleată de apă. Mace. Păi asta aștept să facă. Să vină jos. O să dea cu de-ăla. Vine. S-a mișcat cu capul pic. Când... Bă, mi-am dat un mace. Dă-se-i un mace, dar mă aruncase. Mace? Mace? Îi dăduse mace, dar când îi dau mace mă aruncă și nu înțeleg ceva. De ce? E ceva bug. Eu îi dădui ceva de damage. Dar pe mine mă aruncă sără de 2 ori. Deodată mă buguisem în el. N-a reușit să mă arunce. Cred că am o idee. Ce idee? Pirul dă mult damage doar, știi, nu? Da. Dăm cu spirul. Fii atent, pune apă pe jos și dăm cu cuțitarul, da. Cu tridentul și când e aici, jos, dăm cu tridentul în sus și cu mace. Și când venim în jos, dăm cu mace-ul. Nu aici și pune apă. Unde ești? Asta e, nu știu unde ești. Asta vreau să fac. Încerc să fac. De ce nu ai bivit Enderman? Nici nu mă chinui să-i bat. Flori. Vine acum. Pregătesc apa. Pregătește. Ce naibii? Nu pot de el. Tu dăduse-i? Nu pot să dau. Nu, ne chinuim degeaba. Are jumătate de viață. Bun, i-am dat un mace. I-am dat 2 mace-uri, dar m-a aruncat sără. Stai să-mi pun perle aici să nu mor. Nu, m-am gândit la ceva. Pot? Când îi dau mace, mă duc și dau cu spirul după. Știi ce zic? Da. Apărăm puțin că fac ceva aceea. Puțin pe cap. Ce vrei să fac curcubeau? Da. Hai, bă, mai vin un dată. Dacă ești pe el. Hotelul
îți dai trecul de ăla. Stai că mă... Dă-ți ghepăl. Mi-am dat. Ai cu pepele. Uite să fac. Uite, banane. Am mai vin o dată, hai că mai are jumătate de viață. Overkill, double. Acum eu vreau overkill. Vreau să fac overkill. Hai, bă, trebuie să se pună acum. Acum trebuie să se pună, cred. Era să dau mace din greșeală. Unde-i? Acum trebuie să se pună, imediat. Acum se pune. Acolo. Cred că da. Uite-l, uite-l. Trebuie să pună. Eu iau torsele ca să luăm după aceea ouă de dragon. What? Ce-a scris ăsta? Ce faci acum? Stai că nu știu să-mi lași care e posibil. Se pune, se pune, se pune. Pare? Gata? Da. Și cred că am o idee mai bună. Și am o idee, dar îi dau primul hit cu mace, după vin cu spirul. Bine că mă bugui. Bă, dar de ce mă arunc așa departe când îi dau mace? Cât de doi? Bă, pe mine mă aruncă departe când îi dau mace. Și acum avem cu spirul? Îi dădusem cu spirul. Îi dădusem cu Văzuși spirul. cât îi dă doi? Văzuși cât îi dă doi? Văzusem. I-am dat o grămadă de damage cu spirul. Deci e bun și spirul. Mai la Ender Dragon e bun. Aha. Deci eu pe spirul. Chiar îmi place că s-a adăugat. Cine? E tare rău. Știu. Dar cred că am o idee și e mai bună. Se pune din nou atât de repede? Nu știam. Hai mă, pune-te. Nu așa face puțin până se pune. Oh. Oh my god, l-am omorât! I-am dat 2 mesuri! 3! 2! 4! Bă, deci ăsta fu cel mai bun clip. Fu 6! cel mai bun clip, zi tu de nu. Bă, Zi tu de nu fu cel mai bun Bă, clip. i-am dat Eu îi pa- dădui cu spin. când murisi, îi dădusem 4 mesuri, am pe filmare. Și nici măcar nu mai era... Mamă, cât XP, cât level. Deja te-ai dus. What? Unde-i? Atent. Gata, o de dragon. E aici, mă. Unde e o de dragon? Uite-l în mâna mea. Bun, poți să mi-l dai mie, te rog? Bine. Dable. Bun, unde-i Acum, noua lume? stai așa, vină cu mine. Mergem direct după Elytra. Uite. Da. Trebuie să vorbesc cu managerul serverului să-ți dea Night Vision? Nu lasă. Ok. Da, așa că mă bag cu identul. Băi, Hai că și-a venit. Ne duce cu tridentul. Nu așa ar veni. Da, ce ne duce noi cu tridentul? ne-a N-avem dat pe cum cea să mai ne ducem. proastă insulă, bra. Aici, vin, sări aici. Bun. Wow. Dacă Cum picăm facem? în voi, ți-a problemă. Stai așa, că vorbesc eu cu ăsta serverului să ne pună spawn point aici și plus keep inventory. Stai așa. Păi, Hai dacă ne intră pune keep acum. inventory, e bine. Dar 5 minute are voie Stai să ne că pună puneam. keep inventory. Doar 5 minute. Nepusă, gen. Nepusă. Și cred că ne pune și spawn point. Stai așa să-i spun. Dar mă mir cum a Am făcut pus-o bug-ul mie. ăla. Am pus-o mie și cred că spune și ție acum. De serios, cum a făcut bug-ul ăla? Îți pusă și ție. Ai grijă să Nu nu te pică. facem voi de ăștia. Bun. Bun, acum avem spawn point și keep inventory. Da, pentru 5 Bă, minute ar trebui să ne Marica. grăbim. Că avem doar pentru 5 minute. Cu tridentul. N-apucă să-i să dau. Oricum am keep inventory, deci stai acolo bine. Am keep inventory.
astea. Unde găsim noi o insulă mare? Că ne-a dat pe cel mai prost loc posibil. Amor. Dai înapoi aici. Da. În fine. Puteai să dai un win charge. Da, du-se în perlă, în void. Da. Nu te bagă în voi, stai aici el. Zeu. Da, spun. Am tras. Adică stai că puteam să-mi dau pe ăsta. Bun. Hai că veni și eu. Am putea. Bun, ce puteți face? Am Să mai batem o putea. dată dragonul? Nu. Am putea să... Nu Să mai știu. batem o dată dragonul. Nu. Hai să mergem pe... Mă risc eu. Vino aici, că poți. Dă-ți trident și pe aceea Enderpearl. Deci, în ce parte? A, uite, la tine. Stai, ui. Și ia du-te, mă, în void. Du-te pe insulă, du-te pe... Da, ferea. Dă-ți... Mine o să stac de Dai perle. înapoi. Dă unde dă și înainte, că e apă. E bună perla. Bine. Acum... Da. Acum trebuie să mergem pe insula aia. Trident. Da. Stai, Du-te tu. mă duc eu primul. GG. Ok. Îl bat pe Vericu. Du-te, mă. Stai așa că trebuie să-mi iau apă. Stai așa. Nu o să mai am multe perle, dar n-a parte bine. Mai am 12 perle. Ajungem și noi undeva? Dă-ți perla acolo. Rămâne toți pe ăstea. Și pe ăsta. Așa, și următoarea? Pune apa. Următoarea... Acolo trebuie să ne ducem. Ok, pune apa. Opa! Mă duce să în... Așa, stai pe loc puțin. Așa. Bă, văzute, vezi că e insula mare. Vezi că e insula mare. Unde ești tu? Uite acolo unde ești tu, e insula mare. Că o văzusem. E bine, atunci vino. Dacă trebuie puțin mai sus. Bun. Nu. Dă unde e apa? Dar du-se puțin mai sus. Nu, dă... Nu! Picasem fix pe lângă apă. Mai am 2 perle. 2 perle. 2 perle care trebuie să ajung la tine. Și? Dă-ți win charge perlă. Win charge și perlă. Mai sus trebuie. Nu răcum 16 perle. Uite, dai win charge și bum. Nu, gata. Oh. Perla aia pică în void. It's a not problem. Era. Ui, așa. Uite, în partea aia, dacă mergem noi, e insula mare. O văzusem, dar cum ajungem acolo? Ajungem noi acolo. Aia întrebarea. Poți să pui puțin apa? Că eu dau în partea aia. Pune apa. Da, așa. Doar pune apa. Da, așa puțin. Așa, bine că ai spus. Aproape! Insula mare. Hai, poți să faci. Dă cu tridentul, apoi Enderpearl.
Aproape! Fii atent că dau în sus. Taci, că dau în sus cu tridentul. Du-te în sus. Și de perlă. Da, tu semnal nu s-a ajuns. Oh my god, mai am 5 perle. Oh, my god. Fucking enervant. Nu merge. Haide! Nu. Nu! Deci, dădusem perla sus, dar nu mers. M-am o perlă. O perlă. O perlă mai am. Unde ești? Haide, bro, haide. Nu mai am perlă. Nu mai am perlă. Asta e. Încercăm doar cu tridentul, dar nu mai am perlă. Perlă, nu mai am. Oh, vai. Nu poți să vorbești puțin cu fondatorul serverului. L-a dus cu capul. Hehe, doamne ăștia. Bă, dar stai cu noi pe Discord? Sau mi se pare? Nu știu, nu m-a întrebat. Cel mai lung episod din cauza că nu reușesc eu să dau o perlă. Tare. Perlă! Dăduse! Uite unde e apă. Da, unde e apă? Gata de acum. Deci, aici trebuie să dai. Aici, Dudui. Pe apă! Bună! Doamne ajută! Acum trebuie să ajungem acolo. Sigur nu putem să dăm direct. Da, ai dreptate. Nu! Nu! Bravo! Bă, și dădusem fix sus. Am luat. Is that? Din 4 so perle ajung, nu? Bă, dar tu e cu noi pe Discord, nu? Fondatorul. Că noi suntem pe Nu știu. voice chat pe voice chat serie. Îți Pune pun apă, apă. doar pune apă. Pune apă. Îți pun apă, dar... Că când pui apă parcă merge. Mai am o perlă. Dacă nu este din perla asta, fondatorule, mai dă și mie 16 perle. Că știu că ești cu noi pe Discord. Bine că te ascunzi. O, domnule fondator. Da? Stai, că vorbesc eu pe acum. Dar tu îi scrii pe Discord, nu? Da, păi eu sunt pe... Eu acum sunt AFK. Ce să-mi dă și mie? Dă și mie. Aha, vezi că se poate. Îți dă 30 de perle. Îți dă 30 de perle. 30 de perle. Hai, bro, ce atât de greu. Ce atât de greu. Bă, pică. Bro, fucking, dai cu retide-ul și dai Gata, bă. ăsta. Iar picăsă la un bloc. La un bloc. La un bloc. Ei, hai, bă. Enderpearl. Bun. Ce? În Hai, sfârșit, go. hai. După elitre. Go, mă doare cur. Bun. Go. Și nu spune că... Wonderful. Mă, nu găsesc. Fiu. În partea asta e încăcat. Nu-i nimic. Domnule fondator, dă-ne și nouă lăchei la un NCT. Nu cred că o să ne dea. Nu, hai să căutăm singur, că episodul ăsta deja devine prea așa, de parcă, nu știu, zici că nu e episod de serie. Gen, și itemele ne le-am dat noi singuri, doar chestiile astea cu lăchei odată am dat și în rest perle. Doar perle avem voie să luăm.
Altceva în afară de perle nu ne dă. A, și ne pune set waypoint. Dă-mi TP? Mi-a dat acces? Mi-a dat acces? Da, mi-a dat acces. Să fiți pregătiți că următorul episod va fi magic. Vreau elitra, vreau să... Șulcăre! Facem șulcăre! Șulcăre! Dispăruse! Scuze, așa nu e nimica. Trecem. Unde e elitra? Eu vreau să iau elitra primul. Să o enchantez. Ne trebuie... Din Breaking 3. Am un scald ăsta. Mergi că mă ajuți cu fly. La mine. What the Bă, aveam, știi, șulcărul de The Fly? Și dădusem o perlă sus în timp ce aveam ăla. Și efectiv, cum zice, trecusem prin bloc. Am găsit ăla de elitra. Spunem, Doamne, că nu dau pe lângă și că îi meresc sus. Dădusem pe lângă. Îmi spărsese un totem. Noroc că nu picasem în void. Mai am acces la TP? Ia întreabă. Da, ai acces. Dăm TP. Mă flow. Ca fondatorul. Văzusem barca. Atunci, cum a ajuns să aici? Ai luat elitra? Bra. Bă. Mă blocase să nu iau elitra. Dă-mi elitra. Nu. Da. Dă-mi elitra, te rog. Dă-mi. Dă-mi elitra. Bă, a trecut 5 minute. Da, mă, nu da, că nu mai avem chip inventory. Da, mă, nu da. Bro, și eu elitra. Da, mă, cu minte. Că parcă era serie. Vreau ăsta. N-am apă. Ai apă, na. Hai să facem rost de elitra. Știu eu. Fii atent, vină până la sus. Am înțeles. Vină până sus. Vere. Ai luat și capul de dragon, nu? Logic. Bine ca elitra tu. Vere! Sper că mă duc singur să fac rost de elitra, că nu vrea să mă omoare. De unde e aici? Nu vreau să te uiți. Asta Mă că cheamă mama asta. Da, că mă cheamă mama. Bro, dă și mie elitra. Mă duc să fac rost de elitra. Da? Bă, unde ești? Bă, hai să încheiem aici pentru că trebuie să mă duc să mă culc. Adică nu neapărat să mă culc, dar trebuie să încheiem. Da, îmi da și îmi fac. Bro, și eu elitra? Da. Cam așa s-a terminat episodul, eu mă să fac save. Hai că facem rost de elitra pe episod. Că deja e prea enervant. What the f... Ce naibii se luminează și intră de asta? What the f... Aveam unde ăsta. Ce se pusese perla așa puțin. Bine că nu mi-am dă la... Da? Ai, vrei să mergi la asta? Da, deci m-a lăsat și nici măcar nu are elitra. Are elitra gen. Și da. Este un mace.
vreți, vă stai, că văd acum cum e să cap dacă m-a crescat. Da, trebuie să vă dau așa normal, că voi... Nu vă găsiți ce vreau. Nici acum n-am putut. Au, a mers, da. Ne vedem cu următorul episod în care voi avea. Bye bye!